Hei, bună, aici Panda și am revenit. S-a urcat pe cal. Nu cred. N-ai atei. Îmi pare rău că de cal. Dar trebuie să-l omor cu picania asta. Bă, ce m-am speriat că mă moară. Bă, stai. Eu până la urmă chiar mor dacă mai stau la acolo. Fac hipotermie. I-am mâncat toată. N-a meritat. Să mor. Aolo, Enderman. Acum nu avem nici viață, tocmai de el. Să mâncăm. Să avem pe aici, pui. E bun, nu? Am zis că e bun puiul. Ce m-am curat. Da, dacă tot sunt vrăjit. Măcar să fiu vrăjit ca lumea. Unde-i carnea de zombi. Numai că de asta se află la lapte. Asta ziua. Deci grădina e aproape ca și terminată. Trebuie să fug acasă să... Uite, vedeți? Rămânem cu mâncarea aproape de tot. Uite, doar o căpăneală ce asta. Și nu mai regenerăm și noi. Da, totuși. Parcă... Să nu fie chiar 13 bucăți, că 13 număr cu milion. 13 noroc. Nu știu, nu sunt chiar supersticios. Da. Îmi place să știu că am 12 loc de 13. Aici e apă? Auziți schelet. Auziți zombii. Au venit să ne zică bună seara. De bună seara. Au venit ei. Dacă ți-ai o haină cu sături, n-am. Mă speria că vine unul micu. Că i-am nici totuși să-s problemă cât de cât. Îs probleme mari. 20 de bucăți. Ia. De alea. Avem nevoie de mult. Mă scuzați. Avem nevoie de mult lemn pentru asta. Pac și pac. Nu știu. Mă scuzați, vorbeam cu sora mea. Ia să vedem. Că le mai avem. Deci mai avem nota, lemn n-avem. N-avem? Măcar să punem mâncarea asta la sfârșit. Că na, nici mâncare nu prea mai avem. Ia. De frig să ia cât timp. Stai că n-am loc în inventory. De un stec.
blocurile alea de stone bricks pentru o casă pe care ne-o facem. Doar că, na, deocamdată nu. De fapt, 32. Bine, e bun și așa. Ia să vedem. Avem 16 stone la noi. Bă, ce prostă s-am luat de acolo mâncare. Acum trebuie să așteptăm iar. Puiuți ăstea n-am nevoie. Astea probabil că o să am. Da, de astea chiar am. Fac, da, pot să fac mai multe. Să fie că să am nevoie mult de ele. Pac, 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 pac. Pac, pac. Nu chiar atât de mult o să avem nevoie de ele, dar îmi place să am. Ia să facem de asta. Avem stone de la? Avem una? What? Dar fel cum? Nu avem stone. Avem un stone. Ce are locul cu noi? Ne zăpățește. Nu pe tine. Așa, cobblestone. Da. Parcă... A, da, am uitat, am făcut tot ăla. Ia mai dă câteva pe aici. Mai luăm câteva. Punem 17. Punem încă 17. Și cred că trebuie să folosim rapid. Uite, îl vedeți pe rotura de acolo. Încearcă să tragă cu arcul noi. Hai să facem o mică secție. Atât de sus l-am omorât? Îmi place. Ia. Toți în sus. Noi oasele uităm cel mai mult. Nu-ți place cât timp. Ok, și atât cu episodul de astăzi. La revedere, oameni! Bun.